început să-mi tremure picioarele și serios, niciodată în viață n-am simțit picioarele în tremur. Hai cu mine! Gata? Da, Adi, ești gata? da, Ești gata sau nu? da, sunt gata. Nu te aud! Gata, prieteni! De ce Excursie! ești gata? Să sar în cea mai curată apă din Turcia. Deci, prieteni, astăzi este ultima zi la mare și astăzi am închiriat un autocar personal pentru noi și mergem într-o excursie. Ca să înțelegeți, la noi merg ghionturi după ghionturi, da? Fiecare cu buba lui și cu durerea lui. Auzi, Adrian, eu am slăbit, mai slăbit, dar tot din tinerit nu mai tinerești. Oh. Este vorba de... Eram tânăr și frumos, acum am rămas doar frumos. Închidem camera că deci să mai urcă niște turiști și deja autocarul nu va fi doar al nostru. Deci să știți că nu doar în Republica Moldova și în România se parchează aiurea și în Turcia la fel, dar nu știm exact dacă sunt turci sau nu. Avem al doilea ghinion. Altă mașină s-a parcat și autocarul nostru nu încape efectiv. Pe jos mai departe. Ce sărești? Suntem blocați în mijlocul drumului pentru că nici înainte, nici înapoi deocamdată. Acolo cineva dirigează și ne ajută, dreapta, stânga, mai vedem puțin în spate. Mergem cu un autobuz care uneori se mai încălzește motorul și pentru început te conectează condiționerul, după aia acum a făcut o pauză. Din câte ne-a arătat șoferul, trebuie să schimbăm autocarul. Gândeam să, poate numai nouă asta. Noi suntem echipa Telepuntic. Am coborât din autocar și ne îndreptăm către mare, avem de mers un pic și pe jos pentru că, nu știu, autocarul nu merge direct până la portul de unde ne îmbarcăm pe barcă, așa că avem așa o coloană de... Dar te-ai văzut că șoferul a arătat așa. Ne-au crezut și eu că schimbăm autocarul, dar a fost tot ok. Adrasan. Deci noi suntem în Adrasan și o să mergem pe insulele Maldivi din Turcia. Insula Maldivi, de fapt, poartă numele de insula Suluada. Am ajuns și la prima oprire. Au spus că se numește plajă americană. Nu știu de ce, poate din cauza acestor stânci sau cine știe. Urmează să înnotăm și să sărim de pe vârful bărcii. Lui Adrian este frică. Mai vreau o dată. O să fac un salt totuși. Cum să nu sărim de pe această barcă în așa apă curată și cristalină? Da, cristalină. Chiar dacă se văd pietrele, să știți că este adânc, sau cel puțin imediat o să verificăm. Prima dată sar așa ca un copilac mic. E prima dată, da? Cum a fost? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai!
Am sărit un pic deoparte. Am înghițit un pic de apă. Iar totul este super, așa că apăsați butonul de like. Deci, în scurt rezumat, am pornit, am mers vreo 3 ore și ceva ca să ajungem aici. Erau șanse mari să schimbăm autocarul pentru că s-a stricat pe drum un pic și am luat o pauză, nu știu ce a făcut șoferul. Dar în schimb, acum savurăm din plin acest loc frumos și chiar este foarte bine. Este timpul acum să mâncăm, rândul este foarte mare. Adrian se spală. Păi, dar să spăl și eu. Cum să mănânci și murdar, a? Așa, acum e momentul să stăm în rând la masă. Eu mi-am ales pește azi după brățară. Avem și masa. Deci peștele meu. Acolo avem paste. Cina noastră. Poftă mare! Gustos? Gustos? Foarte gustos. Gustos? Adi. Mergi. Maldivi din Turcia, acum așa ar suna. Aici ghidul a făcut o asociere cu Titanicul și ne-a arătat un iceberg pietros. Aici o amintire. Durezi până să fie gata. Greu, încă nu e imagine. Nu știu dacă se aude ceva. Noi am ajuns la peștera iubirii. Am ajuns la peștera iubirii. Uite, aia e. Hai cu mine. Deci am ajuns pe insula Maldivi din Turcia, cum ar veni. Avem o oră la dispoziție să savurăm. Nu prea am reușit să filmez, dar apa este superbă. O apă foarte transparentă, foarte din albastru așa deschis, azurie. Am filmat până acum cu drona, așa că să savurați neapărat cadrele cu drona. Iar acum mă alătur și eu băieților să savurez ultimele 15 minute pentru că acum pleacă barca. Haideți să vedeți apa cât este de curată. Asta este bărcuța noastră. Ne scufundăm aici sub apă, apa e foarte curată, se vede totul la, cred că la 10 metri. Însă este o problemă, apa sărată te ține deasupra, nu poți să stai. Luăm așa un petroi, îl ținem și ne scufundăm și stăm la fund. Din ce am auzit azi, nu știam asta, apa în Marea Mediterană e de 2 ori mai sărată ca în Marea Neagră. Testăm! Cum să vedem ce se vede la fund? Piatra anterioară era prea mică, așa că am găsit una mai mare, să înotăm! Prieteni, o să vorbesc în liniște pentru că urmează un moment important din viața lui Adi. Am foarte mari emoții, acum se va întâmpla ceva foarte, foarte frumos, cineva nu se așteaptă, dar Dar ne uităm în cameră!
îl felicităm toți pe Adi pentru acest pas curajos și te urăm multă dragoste și fericire. La mulți ani, Adi, și bravo! Bravo! De un 5! Bravo! Felicitări! În curând mai jucăm la o nuntă. Cel mai frumos sentiment, prieteni. Așa că iubiți-vă persoanele dragi, profitați de moment. Zic, cum te-ai simțit? Ai avut emoții? Foarte tare. Aveam un discurs pregătit de câteva zile, dar am ajuns acolo, a început să-mi tremură picioarele și serios, niciodată în viață n-am simțit picioarele în tremur. Eu m-am interesat extrem de mult de această vacanță. Dacă nu era momentul ăsta, nu veneam aici. Pentru ce mie plajă am la hotel și mâncare mult mai bună, apropo, și mult mai multe macaroane. Dar s-a întâmplat totul foarte bine, pentru că noi inițial ghidul ne-a spus că venim aici prima dată, dar noi am venit la final, când ne-a pus și am prins apus. A fost apusul? Cât a pus? Eu am pierdut apusul? Da, de sfârșit. Băi, ți-am pierdut apusul. Prieteni, aici este un moment. Dacă nu reușești să urci înapoi până pornește din nou barca, trebuie să rămâi aici, pentru că mâine la aceeași oră ei se întorc. Și noi ne-am înțeles cu băieții că rămânem aici, băieți? Da, facem de trecerea burlacilor. Am dat comandă de sireni. Da, deci astăzi avem un eveniment important și Adi face petrecerea burlacilor. Felicitări! Se ridică ancora, ați înțeles, plecăm, da? În autocar și mergem înapoi la hotel. Călătoria noastră pe astăzi a luat sfârșit și ne întoarcem la cazare. Insula Maldivi din Turcia a fost frumoasă, dar cererea în căsătoria lui Adi a fost și mai frumoasă. Iată, eroul. Porumbei! Seara! Ia să mâncăm! Da. Am ajuns la hotel și toți vrem să mâncăm. Monica, zi-mi, te rog, sincer, te-ai așteptat? Da, m-am așteptat, dar oricum era surpriză, era frumos, era foarte multe emoții, cred eu. Și nu eram pregătit absolut deloc, fizic.